Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna septembrie 2024. Pentru toți cei care aveți, bineînțeles, soare, luna, ascendent sau Venus în gemeni, vă recomand în același timp să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. În descriere, ca întotdeauna, vă las minutul exact și mergeți voi acolo unde vă interesează să vedeți această etalare. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație, cu partea de iubire. Scoatem 3 mesaje de la acest minunat oracol să vedem care sunt mesajele cele mai importante care vor să, nu știu, să ne spună câte ceva despre relația voastră, da? Hai să vedem. Pentru gemenii mei frumoși, septembrie 2024, cupluri, cei care aveți deja o relație. Abundență, primul mesaj pentru tine, frumos. Semnale, ok. Și decizie. La capătul cărților avem echilibru. Dragi gemeni, am impresia că luna septembrie pentru voi cei care aveți o relație este o lună în care puteți să faceți, să recurgeți, îmi vine să spun, să recurgeți la toată de ce nu, creativitatea de care sunteți capabili, la toată sinceritatea care zace în voi, la toate semnalele care vin către voi pentru, da, semnalele pe toate, în toate formele, așa cum vin ele, semnale către tine, în ceea ce privește relația ta, observă absolut tot, recurge la toată această creativitate și abundență care o ai în tine ca să poți să iei o decizie. Este o lună a deciziilor pentru mulți dintre gemeni, o lună a echilibrului, a reuși să ajungi la un echilibru luând cea mai bună decizie pentru tine, da? Observând acele semnale de la partenerul de viață, bucurându-te de tot ceea ce ai, îmi vine să spun în același timp, pentru că tu ai lucruri bune, vine să spun, în relația ta. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul și cum putem să conectăm aceste mesaje la cărțile de tarot. Să vedem ce povestioară vom dezvălui astăzi. Dacă nu rezonează nimic cu situația voastră, dragii mei, îmi pare rău, mergeți în altă parte și căutați mesaje care să rezoneze cu voi. Hai să vedem. Nebunul, un nou început. Deci aici este vorba despre mulți gemeni care pornesc o nouă etapă în relația lor. Turnul. Wow! Și 9 de bâte, dă-ți voie, îmi vine să spun. Pentru că aici este vorba despre o nouă etapă. Unii dintre voi, mare grijă să nu luați din impuls o decizie. De aia aici primul mesaj care a venit a spus că e vorba de o abundență, a spus că e vorba despre multe lucruri bune pe care tu le ai în relația ta și trebuie să fii atent, foarte, foarte atent la ce semnale vin către tine din partea partenerului de viață, din partea evenimentelor care se întâmplă în această lună în relația ta, ca tu să poți să iei cea mai bună decizie. Nu e momentul de a o lua ca nebunul pe altă cărare, da? Deci e vorba despre a începe un nou capitol, dar un nou capitol în care să dispară toate frânele, toată nevoia ta de a te proteja, de a renunța la ceea ce te menține în gardă. Da? Deci aici este vorba despre asta. Nu lua decizii impulsive. Nebunul poate provoca un mare haos în viața lui în momentul în care ia
o decizie din impuls și după aia o să se regăsească, da? Cel care va lua decizia din impuls să rupă relația. De exemplu, dacă asta îți trece prin cap în această perioadă sau în ultima perioadă te-ai gândit, singura variantă pe care o am este să rup relația, mai gândește-te, pentru că deznodământul acestei decizii impulsive e posibil să te ducă într-un punct în care hai să zicem așa, o să ți se pară că viața e împotriva ta, îmi vine să zic aici. Da. Toate mesajele care îmi sunt transmise și eu le interpretez așa în combinațiile cărților de tarot, nu sunt pentru că îmi vine mie așa, îmi vine mie să interpretez altcumva. Nu, e vorba de când mi se transmite un mesaj, eu mi-ascult intuiția, sunt mesaje intuitive, mi-ascult intuiția și dacă mi se formulează în cap fraza, o zic așa cum se formulează, da? De-aia spun. Atenție la cei care vreți să luați o decizie impulsivă. Nu e cazul. Mie vine să spun, nu e totul pierdut. Uite, vezi, așteptare, așteaptă, nu te grăbi. Mai gândește-te, îți spune spânzuratul. 10 de cupe, abundența pe care o ai în familia ta. Ai masă, casă, copil, copii, porcel, cățel și așa mai departe. A existat fericire și e momentul să dai un răgaz, îmi vine să spun. Unii dintre voi sunteți deciși să rupeți relația, dar nu e o decizie gândită, e o decizie impulsivă. Atenție! Azi de cupe, următoarea carte. Dragii mei, aveți toate șansele să vă repuneți relația pe picioare. E ca și cum noul ăsta de bute spune, chiar dacă tu ai impulsul să o iei la goană, să renunți, să zici gata, mi-ajunge, nu mai îmi trebuie relația asta sau partenerul ăsta, nouă de bute spune, ba da, mai rezistă un pic, mai stai puțin, pentru că decizia este pripită. Dacă asta simți tu, să rupi relația, decizia este una pripită și consecințele probabil că vor fi acelea pe care le-am zis mai devreme, în care tu te vei regăsi singur, ca și cum toată viața e împotriva ta, toată lumea e împotriva ta. Vei vedea dușmani peste tot. Atenție la acest aspect, e un sfat destul de înțelept. Ia uite ce avem aici, Marea Preoteasă, înțelepciune, dragă geamăn. 7 de monede, o altă carte de așteptare. Deci aici este vorba despre orice impuls îți vine în momentul lunii septembrie, în luna septembrie, nu grăbi nimic, nu fugi. Aici este ca și cum asumă-ți responsabilitatea deciziei tale, pentru că vei provoca un mare haos în viața ta. Mai stai puțin, mai rezistă puțin, mai gândește-te, mai regândește situația. Îmi pare rău, dragii mei, nu știu care este problema. Hai să vedem până la sfârșit ce cărți mai ies și vedem dacă... wow! Cavaler de cupe și 8 de spade. Atenție, unii dintre voi probabil că sunteți aici avem Marea Preoteasă. Ți se cere înțelepciune, de ce? Unii dintre voi sunteți într-o relație în care aveți toate șansele să vă recuperați familia, relația, partenerul de viață și așa mai departe. Țineți cont de un singur aspect. Se poate citi viceversa. Când vorbim despre cupluri, se poate citi viceversa. Să nu fii tu cel care din impuls ia decizia și va produce un haos, ci să fie partenerul tău de viață, da? Și atunci cazul este al lui și aici lui se spune nu lua decizia acum, pripit, să pleci, să distrugi această familie. Pentru unii dintre voi este vorba de implicarea unei alte persoane. Nu știu dacă v-ați îndrăgostit de altcineva sau ați cunoscut pe altcineva cu care voi aveți alte așteptări, cu care voi aveți, credeți într-un mod iluzoriu. Atenție că acolo găsiți ceea ce nu aveți în relația voastră. Este o capcană. Nu pot zic altceva. Deci această etalare ne arată această poveste. Dacă nu e povestea ta, îmi pare rău. Mare atenție, pentru că
te îți bagi mortul în casă singură, îmi vine să zic. Da, nu pot să zic altceva. Pentru unii dintre voi, da. Voi sunteți foarte... Dacă nu, ok, pentru varianta cu îndrăgosteala de altcineva, v-ați găsit pe altcineva sau ați cunoscut, nu e vorba de un triunghi amorosos neapărat, e vorba despre o romanță, da? Ai stat la o cafea cu cineva o dată de 2 ori și a început să îți palpiteze inima și deja să-ți faci tu aici niște filme în cap de alte rezultate cu persoana asta, ar putea să fie persoana ideală. Aici e foarte mult idealism care nu duce nicăieri. Atenție! Nu duce nicăieri. Chiar dacă tu simți că cu această persoană vei avea o altă relație. Nu. E ca și cum ți se zice mai așteaptă. Mai așteaptă, nu la decizii pripite pentru că îți bagi singur mortul în casă. O altă variantă, dacă nu există o persoană pe care ați cunoscut-o, da? Tu sau celălalt, aici este vorba despre visele care ți s-au spulberat în legătură cu relația ta că va putea fi repusă pe picioare. Tu, în idealismul tău, crezi sau ești convins că totul e terminat, că nu se mai poate readuce iubirea, nu se mai poate ajunge din nou să fiți fericiți, pentru că, uite, Domne, na, ca oricine, ajungem cu toții în relațiile noastre să ne distrugem singuri relațiile într-un fel sau altul. Din cauza limitărilor, din cauza egoismului, din cauza impulsului, din cauza că nu gândim aici înainte să vorbim. Deci sunt foarte multe aspecte care ne arată de ce această relație stă așa atârnată de un fir de ață, unde practic e moartă de mult sau s-a distrus în timp, da? Nu e moartă, e distrusă. E distrusă din cauza irresponsabilității sau din cauza nepăsării, pentru că nebunul are și această caracteristică de nepăsare. De aia vorbim despre un cert egoism. Neimplicare, nepăsare, cineva aici nu a fost implicat în totalitate. Un nou drum, am spus la început, nebunul ne arată un nou ciclu în viața voastră, un nou ciclu care poate duce, dacă pornim de la ce am spus mai devreme aici, ai de toate în viața ta, îți aparține acest 10 de cupe sau cel puțin l-ai trăit lângă persoana cu care ești în momentul de față. Dacă tu încă ai aspectul abundenței în care se poate începe un nou capitol în relația voastră, dar din cauza impulsului nu te uiți la semnale pentru că tu nu mai vezi nimic aici, tu vezi că totul e pierdut, tu vezi că totul e rupt, distrus, toți pașii ăștia pe care tu trebuie să-i faci ca să iei o decizie bună pentru tine, te vor duce la echilibru. Dacă nu asculți de aceste semnale, de această credință că mai există încă, hai să zicem așa, speranță, dacă vrei, da? Speranță că se poate readuce iubirea în această relație, împăcarea și așa mai departe și preferi să renunți. Vorbim de consecințele care te duc într-un 8 de spade. Dacă faci toate aceste demersuri și te uiți la semnale, crezi că încă mai există, pentru că aici credință, da? Marea Preoteasă. Cred că încă se mai poate face ceva cu relația asta, începem să investim. Să investim ce? Iubire. Fiecare dintre noi punem așa în fiecare zi câte puțin,
ne apropiem sufletește de celălalt, spunem ceea ce avem nevoie să spunem. Aici este vorba despre sinceritate, avem o persoană dezbrăcată aici, da? Deci, dacă o luăm de la zero, o luăm de la zero, trezindu-ne ce ne face, Domne, să ajungem mereu și mereu în punctul în care eu nu mai cred în relația asta. Amândoi sunteți probabil așa, sau cel puțin unul dintre voi a ajuns așa. Dar, încă se mai poate. Încă se mai poate face ceva pentru voi. Dacă investim încet, câte puțin, să ne concentrăm, să ne deschidem din punct de vedere emoțional, ieșim din buclă, înțelegem că n-am făcut decât să trăim o buclă. Și atunci alegem, pentru că în 8-ul de spade există liberul arbitru, alegem să facem altfel, alegem să ne trezim, să ne vedem care sunt limitările noastre. Fiecare dintre noi ne uităm la bubele din capul nostru. Despre asta e vorba aici, da? Wow! Eu aș spune că titlul pentru voi este Nu plecați. Acum, dragii mei, eu aici nu am nicio conotație de relație toxică, eu nu am nicio conotație de nu știu, poate da un partener neimplicat sau poate tu ai fost cel neimplicat și aici cel care ia decizia este celălalt. Aici vorbim despre aspecte de genul ăsta. Nepăsare, neimplicare, irresponsabilitatea actelor noastre în relație. Deci despre asta e vorba, nu despre toxicitate. Dacă ai de-a face cu o persoană irresponsabilă și tu tot stai și speri, poate există și varianta asta, speri că într-o zi o să se schimbe situația, fără investiții nu se schimbă nimic. Nu poți să stai pur și simplu într-o relație în care tu vezi că n-ai cu cine, da? Și atunci nu-ți rămâne altceva decât să rupi relația, dar e vorba despre a conștientiza, a vedea toate semnalele, pentru că dacă semnalele sunt acestea, de o persoană irresponsabilă care distruge relația sau nu vrea să participe, da? Îmi pune și mie limite să putem să ajungem din nou să ne iubim sau să, nu știu, să începem din nou această relație, atunci este clar că n-ai ce să mai, liberul arbitru, n-ai ce să mai stai acolo, ca la pușcărie, într-o relație, doar cu gândul că ai un titlu de persoană căsătorită și atât. Dar depinde foarte mult de situații. Încercați să luați mesajele așa cum sunt, nu mot-a-mot, pentru că nu este o etalare personală, da? Depinde de situația fiecăruia dintre voi. Hai să vedem ce ne spune oracolul Îngerii Iubirii pentru voi în această perioadă. Ce mesaje avem? Tot cad, nu vreau să le las să cadă, vreau să le scot eu de data asta. Hai să vedem. Pentru gemenii care au deja o relație, așteptând, nu se iese din blocaj. Vreau să insist pe chestia asta. E nevoie de acțiune pe detalii, să fii atent, să fii empatic, să fii doritor să vrei să ieși de acolo. Indiferent de situație. Că e vorba de a renova relația sau că e vorba de a rupe relația. Acțiunea este aceeași. Factori religioși, primul mesaj care a ieșit, diferențe foarte mari probabil de religie între voi ar putea să fie, da? Viața ta amoroasă suferă influența religiei sau drumului spiritual. Dacă spiritualitatea, cunoașterea, creșterea, dezvoltarea personală, religia este o diferență foarte mare între voi, trebuie văzut aici, trebuie să se conștientizeze ceva. Sunt anumite aspecte care probabil au legătură cu acești factori religioși sau spirituali. Suflete gemene avem aici. Dragi gemeni,
Este vorba despre sufletul tău pereche. Asta ne spune acest card. Sunteți suflete pereche. Da, sufletele pereche se întâlnesc ca să experimenteze. Nu e neapărat să fie pentru totdeauna, depinde foarte mult de situație, insist pe acest aspect. Da? Iubire adevărată, scrie aici. Aici este iubirea vieții tale, dragii mei. Eu nu consider că aici vorbim despre persoane cu adevărat cu probleme. Pentru puțini dintre voi probabil că vorbim despre acel aspect de a decizia cea mai bună este să rup relația, da? Văzând acele semnale, dacă ai de-a face cu un irresponsabil, atunci nu-ți rămâne altceva. Dar nimeni nu contestă că aici vorbim despre suflete pereche, nimeni nu contestă că vorbim despre persoane care au fost fericiți, care s-au iubit, da? Și aici vorbim despre piedica unora dintre voi care nu reușiți să ajungeți din nou la această reconexiune între voi sunt factorii religioși, spirituali sau de dezvoltare personală. Diferențele dintre voi ar putea să fie că unul a crescut foarte mult și celălalt nu vrea să se trezească și ar putea să fie cea mai mare piedică pentru unii dintre voi. Dar asta nu înseamnă că trebuie să luăm o decizie prepită. Trebuie gândită foarte bine această decizie pentru că e păcat, e ca și cum dacă doar factorii religioși sunt piedicile voastre, există rezolvare. Există rezolvare. Mergeți la terapie de cuplu, faceți ceva. Nu luați decizii pripite. Wow! Dragi gemeni, s-a spus tot ce era de spus aici. Foarte concretă detalarea voastră. Luna septembrie este o lună de reflexie, nu de impuls. Da, pentru că e vorba de a aduce echilibru din nou în viața voastră. Foarte tare. Da. În momente de genul ăsta mă bucur că am acest talent de a citi în cărțile de tarot povești de genul ăsta. Mă bucur pentru că sfaturile sunt extraordinar de concrete. Hai să vedem. Trecem la cei singuri, burlaci sau separați, să vedem, dragii mei, cum se arată luna septembrie din punct de vedere emoțional, iubirea, care-i treaba, oleu, cât te-au sărit. Imediat le luăm agitație pe aici, pe la voi, în iubire. Ce se întâmplă, dragii mei, gemeni singuri? Hai să vedem. Mesajele cele mai importante care trebuie să le auziți de la acest minunat oracol pentru luna septembrie. Empatie, primul mesaj pentru tine. Interesant. Protecție. Da. Și adevăr. Nu mai ascunde capul sub nisip, dragul meu geamăn. Aici avem un struț, se vede, da? Nu mai ascunde capul sub nisip, confruntă-te cu problemele de protecție pe care le ai în ceea ce privește iubirea. La capătul cărților avem timp. Timpul a fost și mesajul de la capătul cărților de la Tauri, dacă nu mă înșel. Aici vorbim despre luna septembrie, este o lună importantă, pentru că este timpul, este momentul în care tu trebuie să începi să fii realist aici, adevăr. Fii realist și recunoaște de ce te sustragi, de ce bagi capul sub nisip și nu vrei să vezi ceva. Pentru că aici tu ești cel care e pe protecție, tu ești cel care vede doar dușmani, să zicem, sau doar atacuri, sau doar rău aici. Ești în foarte mare gardă aici tu.
și această gardă nu te lasă să te apropii de persoanele care intră în viața ta din punct de vedere emoțional. Da? E momentul să lași garda jos, dar bineînțeles că n-ai cum să lași o gardă jos atâta timp cât tu ascunzi capul în nisip și tu faci că nu vezi sau că nu ai gărzi și așa mai departe. Ui, începem în forță la voi. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile de tarot. Da. Pentru gemenii singuri, burlaci sau separați, iubire, septembrie 2024. Cavaler de bâte, rege de monede, 5 de cupe. Unii dintre voi sunteți pe poziția ce am avut și ce am pierdut aici. Încă mai trăiți în trecut, gândurile voastre încă sunt la cineva din trecutul vostru, cu care probabil ați avut o relație serioasă. Poate aici, pentru unii dintre voi vorbim despre o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau pentru alții dintre voi de o zodie de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Relația voastră a fost una între două persoane foarte diferite. Unul dintre voi era foarte dezvolt, libertin, jucăuș, plin de viață, distractiv, nu știu, vesel, așa tot timpul era pus pe șote, și celălalt era o persoană foarte serioasă, vroia să construiască, dar seriozitatea acestei persoane a dus la plictiseală, probabil, sau la monotonie, sau la, nu știu, n-a mai evoluat relația. Și aici vedem că a existat o despărțire, vedem că încă există această prezența acestei foste persoane există încă în viața ta. Interesant. Împăratul, 8 de spade, uite bucla și la voi. Și pași de monede. Acum, eu te-aș întreba, vrei să rămâi în continuare în această buclă a trecutului? Pentru că aici vorbim despre o buclă a trecutului în care tu încă ești. Da? Dacă vorbim despre o protecție, vorbim despre o protecție falsă. Împăratul vine cu protecție. Avem mesajul protecției aici. Dacă pe tine te face să te simți mai bine cu tine, nevăzând că blocajul de fapt e la tine, aici ai ochii astupați, da? Deci aici am simțit nevoia să spun că ești ca un struț care nu vrea să vadă anumite lucruri. Dacă tu crezi că ți este mai bine în această poziție de control în care să zici nu, eu nu vreau să mă văd, să mă vulnerabilizez din nou, încă mai am aici niște pitici pe creier de la ultima relație sau de la o relație în care am suferit sau s-a terminat, da? Trecutul are o legătură aici care te ține pe tine într-o poziție de control tâmpit, îmi vine să zic în momentele astea, pentru că tu nu vrei să vezi că e momentul să depășești acea fostă relație și să o iei cumva de la început. Da. E vorba de a te pune, a începe să practici, pentru că ăsta e practicianul, practicantul, da, din tarot, ieșirea din acest blocaj, din această stagnare, din acest refuz de nu vreau să văd că am acest pitic pe creier, da? Din a ieși din control. Începe să practici, îmi vine să spun. Da. Luna.
frici, ți-e frică. Rege de spade și 9 de cupe. La capătul cărților 8 de monede sunt niște eforturi pe care tu trebuie să le faci în această lună. Ia uite ce eforturi minunate de transformare personală. Transformare personală care are legătură cu ce? Cu ceea ce tu ții cu dinții. La ce ții cu dinții? La trecutul ăla? La fosta relație care poate s-a terminat acum 11.000 de ani? Nu-ți mai aparține aici. Moartea vine și spune, ăsta e de domeniul trecutului de acum 100 de ani. Tu ce mai faci în viața ta acum? Pune mâna aici și fă ceva în privința asta, da? Renunță odată. Moartea zice să renunți la ceea ce crezi că e parte din trecutul tău și tu nu poți să renunți, între ghilimele. Este doar iluzia ta că nu poți să renunți. De ce e doar iluzia ta? Pentru că aici tu ai multe frici de acceptare. Acceptarea unui adevăr. Da? Adevăr. Nu mai băga capul sub nisip. Frica de a accepta acel adevăr are legătură cu faptul că, nu știu, ori ți este greu să te deschizi din punct de vedere emoțional, pentru că aici vedem, nu-ți rămâne altceva decât să conștientizezi și să te duci să faci terapie cu toate fricile astea pe care le ai, frici care nu te lasă să te eliberezi într-un fel sau altul sau să alegi liber ce vrei să trăiești. Pentru că eu aici nu văd această conotație de gemeni care sunt foarte mulțumiți că sunt burlaci și sunt super fericiți și bla bla bla. Nu. Eu văd gemeni care sunt într-o buclă a trecutului care probabil le-a lăsat destul de multe traume sau frici pur și simplu, înăbușite, ținute sub control, atenție, da? În care nu recunosc nici în ruptul capului că sunt în această situație. Despre asta vorbim, despre persoane care au rămas cu traume sau nu vor să creadă că au traume. Atenție, este o altă un alt aspect aici. Unii dintre voi trăiți în iluzia că mai bine singuri, dar e doar o iluzie. Tu, într-un mod cognitiv conștient, știi că te păcălești singur. Pentru că regele de spade cu spatele la 9 de cupe. Da, știu că poate e ciudat cum interpretezi cărțile, dar ceea ce tu privești aici într-un mod foarte conștient, da, cu mintea foarte clară, sunt iluziile. Iluzia este că mi-e mai bine singur. Da? Tu știi lucrul ăsta. Fiind cu spatele la 9 de cupe, ca și cum instinctiv, să zicem, sau, da, instinctiv, că nu vine să spun altcumva acum, instinctiv știi că nu ești bine singur. Nu-ți place să fii singur, indiferent că tu aici te păcălești și păcălești pe toată lumea, că ești în apele tale și că ești exact așa cum vrei tu singur. Nu, minciună, n-ai decât să te păcălești în continuare. Așadar, e vorba de a accepta un mare adevăr, dragă geamă, nu pot să spun altceva, că tu ești închis din punct de vedere emoțional pentru că încă ești pe poziție de protecție din cauza, de ce nu, ultime relații sau unei relații foarte importante pe care tu ai avut-o cu o persoană unde relația nu a evoluat și tu nu ai depășit momentul, încă te agăți de acel trecut. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Factor religios și la gemenii care au o relație și aceeași carte. Nu știu dacă are legătură neapărat religia sau partea spirituală sau, nu știu, dezvoltarea personală sau altceva.
Poate că aici, dacă vorbim despre, dacă energia ta, pentru că aici vorbim despre cei singuri, prima carte este Cavalerul de Bâte. Cavalerul de Bâte este o energie dezvoltă care trăiește viața așa flu-flu. Merge cu valul, cum ar veni ăsta. Da, e pe distracții, uite la aici, e liber ca pasărea cerului. Face ce vrea, când vrea, la orice oră vrea, mănâncă, bea, e la discotecă toată ziua. Ăsta e așa, pe distracție. Și poate că asta este iluzia pe care tu ești convins că viața e frumoasă și tu controlezi toate aceste frici, le menții într-o formă sau alta sub control, punându-ți, hai să zicem așa, masca de protecție, fiind așa dezvolt și flu-flu, doar pe distracție. Dar e doar o carapace, e doar o armură. Împăratul vine cu o armură. Împăratul nu o să lase niciodată pe nimeni să-i vadă cu adevărat interiorul, așa cum simte el, frică, traume. Ai mare putere să ascunzi aceste lucruri. Și atunci, factorii religioși din această carte poate să se refere la o muncă personală pe care tu trebuie să o faci, pentru că ceea ce te influențează pe tine să ieși din această buclă este că încerci într-un mod cognitiv să te minți că ești ok singur. Punem mâna și fă o muncă, o dezvoltare personală, o terapie, o ce-o-fi care să te poate care să te ajute să ieși din bucla păcălelii și a trecutului, nu pot să zic altceva. Meriți iubirea, normal că meriți, ca toată lumea. Oricine merită iubire și oricine va avea parte de iubire în această viață dacă iese din bucla proprie, pentru că bucla ne o producem singuri. Ești demn să fii iubit. Fă un efort. Fă un efort să ieși din această buclă. Fă un efort să nu mai ascunzi capul sub nisip. Fă un efort. Fă un efort. Ce să zic? Toate cărțile ne duc în același punct. Iubesc etalările astea și iubesc tarotul, nu o să mă satur să spun. Îmi sună foarte mult că am mai văzut la voi mesajul ăsta de foarte multe ori și în foarte multe alte etalări de iubire, da? Și aici spune așa că marea iubire merită să îi se respecte etapele prin care trebuie să treacă. Poate să fie că aici, dacă tu ai avut o persoană cu care ai reușit să construiești ceva în trecut, dar până la urmă relația n-a evoluat, poate a fost din cauza acestei atitudini pe repede înainte, în care tu nu i-ai dat voie acelei relații și acelei persoane să o cunoști, nu i-ai dat voie să treacă prin toate etapele de creștere ca să se închege. Și poate nu s-a maturizat sau tu nu te-ai maturizat și aici este vorba despre asta. Poate fi. Sunt multe maniere de a interpreta, nu este o etalare privată, țineți cont de asta, încercați să fiți coerenți cu ceea ce ați auzit în această etalare. Nu mai am altceva pentru iubire. Trecem la partea financiară. Da. Hai să vedem. Pentru gemenii mei frumoși. Cum se arată finanțele, dragii mei, în luna septembrie pentru voi? Șase. Da, am văzut aici numărul 6, am zis direct 6. Îndrăgostiții, pardon. Mă scuzați, îndrăgostiții, prima carte. 5 de monede.
Și 5 de spade, hei, atenție! E momentul să iei o decizie pentru că stai într-o situație de umilință, atenție aici, pentru unii dintre voi vă umiliți, nici nu sunteți plătiți bine, nu știu care-i jobul, care-i treaba, care-i parteneriatul, pentru că aici putem să vorbim despre un parteneriat cu îndrăgostiții, un parteneriat care practic a ajuns la final și tu n-ai luat decizia încă. Nu mai funcționează nimic între tine și partenerul de afaceri, dacă vorbim despre afaceri, nu mai funcționează treaba la locul de muncă, ești umilit, neplătit, înjosit și așa mai departe, da? E momentul să iei o decizie. Ți se spune din punct de vedere financiar pentru că prea mult timp ai de când stai așa și te uiți peste gard în altă parte unde lumea o duce bine și tu ești pe sărăcie, să zicem așa, pe pierderi, doar pentru că n-ai luat decizia să pleci de sub sclavie, de sub subjugare. Atenție la persoanele care, pentru unii dintre voi, deschideți bine ochii că probabil sunteți înconjurați de dușmani mai repede decât de un șef care te tratează ca un sclav. Pot fi colegi de muncă care te invidiază, care te mușcă de fund pe la spate. Pune mâna și vezi cine e. Cine e de partea ta și cine nu. Pentru că aici ai în jurul tău persoane care nu sunt tocmai așa prietenoase cum crezi tu. 4 de spade. Meditează, e un moment de meditație în ceea ce privește partea financiară. As de cupe, ofertă nouă și 9 de cupe. Pentru unii dintre voi, dacă vorbim despre o asociere și nu mai merge, domne, acea asociere, că de mult s-a stricat treaba între voi doi ca asociați, e momentul să gândești foarte serios să începi altceva și aici e vorba de a începe ceva pe cont propriu. As de cupe, 9 de cupe. Tu ai un proiect aici. În această imagine avem o femeie însărcinată care, uite, abia așteaptă să nască acel copil, acea creație. Da? Avem persoane care aplaudă aici. Foarte frumos tarotul ăsta. Avem aici de-astea, cum le se zice, artificii, jocuri de artificii. E ca și cum o sărbătoare pentru că e pe cale să se nască un copil, un proiect aici. Și dacă tu, dorința ta cea mai mare a fost întotdeauna să ai ceva al tău, da? Vedem aici, asul de cupe, e momentul să te gândești la această variantă. Despre asta e vorba aici. Dacă vorbim despre un șef care te umilește sau colegi de muncă care te invidiază, care îți vor rău, te sapă pe la spate și așa mai departe, e momentul să începi să observi și să nu te mai lași aici. Foarte interesantă imaginea asta, pentru că aici avem o persoană care pare că e într-un fel la pușcărie, să-i spunem, da? Arată întins pe un pat de piatră, legat la mâini aici, da? Și are expresia feței foarte speriată, pentru că e ca și cum nu mă așteptam. Aici e ca o secure, ca un, nu secure, cum se zice, un topor din ăla, o toporișcă de tăia capetele pe vremuri, da? În antichitate, când le tăia călăul, capul la o persoană, e ca și cum persoana se surprinde, da? Și aici avem 5 de spade, după cum am zis, persoane invidioase și așa mai departe, se surprinde că nu se așteaptă ca această persoană să îi tai capul, da? Dar 4 de spade e o carte a meditației în care noi ne gândim, băi, o chestie așa, că eu trec printr-o chestie urâtă din punct de vedere financiar, la locul meu de muncă nimic nu merge bine, de exemplu dacă e vorba despre un șef sau invidioși, și eu e momentul să încep să văd, nu să stau acolo, nu să stau legat, metaforic vorbind, de locul ăla de muncă sau de grupul de colegi de muncă,
neștiind cine poate să-mi taie mâine capul sau să-mi taie craca de sub picioare, da? Și ce fac este că încep să mă concentrez pe mine. 9 de cupe este autostimă, da? Mă concentrez pe mine, mă iubesc și plec de aici de unde nu știu cine îmi va tăia capul în următoarea perioadă, cine mă sapă pe la spate, despre asta e vorba. Și îmi caut un alt drum, caut oferte noi, în care, probabil, într-un mod foarte surprinzător, vei găsi foarte repede aici. Se începe un nou capitol pentru unii dintre voi, dacă, bineînțeles, luați decizie. Nu mai stați acolo să și pe sărăcie și umiliți sau nu știți cine vă mănâncă pe la spate la locul de muncă. E momentul de reflexie. Ia uite ce frumos, soarele. Pajul de monede și 10 de spade. Atenție la cei care încă mai sperați că se poate schimba ceva, pentru că aici 10 de spade este o carte a finalului. E ca și cum dacă nu ți ajunge cât ești de neplătit bine, umilit, mâncat pe la spate și încarcerat și nu știi ce te așteaptă ziua de mâine la locul de muncă, ori din partea șefului, ori din partea colegilor sau din partea unui asociat, și dacă nu ți ajunge asta și tu vrei aici cu speranță soarele, da? Că lasă, că o să își revină treaba cândva, aici se zice o să vezi pe pielea ta că până la urmă tot la un final se ajunge. Ori aici vei fi foarte, ca și cum toată lumea o să fie împotriva ta, o să zic, o să dea toți vina pe tine, o să te acuze doar pe tine toți, da? Sau până la urmă, da, până și șeful o să zică probabil că din cauza ta te umilește în halul ăsta pentru că nu ești bun de nimic, nu știu, habar n-am, o să zică lucruri foarte dure aici, foarte multă durere, da? O să simți ca o mică moarte, să zicem așa, aceste evenimente, dacă tu nu iei o decizie odată pentru totdeauna. Wow! Și la capătul cărților avem justiția. Justiția în această imagine este o persoană căreia i s-a dat o travă aici să bea. Da? E ca și cum te vor învenina, metaforic vorbind, nu că te vor omorî, Doamne ferește, dar e vorba despre faptul că tu vei trăi cu venin și probabil că în tine se va naște acea dorință de răzbunare. Și nu știu dacă e tocmai cazul să ajungi până aici, da? Să stai până în ultima clipă când îți ajunge cuțitul la os, ca să trăiești această agonie, în loc să iei decizia justă, corectă pentru tine, pentru că aici, nu aici, în această viață trebuie să înțelegem că nimeni nu e mai sus ca celălalt. Toți suntem oameni și cu cât încercăm să facem bine, dar primim rău, nu există un echilibru. Aici e vorba despre trebuie să vezi aceste aspecte din viața ta. Soarele ne indică că dacă tu te trezești, pentru că aduce lumină soarele, da? Dacă tu te trezești la timp și iei un alt drum cu pajul de monede, care este, hai să-l numim așa, precaut, da? Poți evita acest deznodământ urât din punct de vedere financiar, care pot fi pierderi, poate fi mult mai multă umilință, poate fi învinovățire, poți fi dată în judecată, pot fi foarte multe lucruri, nu e o etalare personală, așadar aspectul pe plan financiar e cam așa, da. Hai să vedem ce spune oracolul. Foarte interesant, mare atenție. Aici e vorba de a te concentra, mie vine să spun să te concentrezi pe proiectul pe care tu îl ai aici în burta ta de mult, da? Meditează asupra acelui proiect, pune-l în practică,
Aici avem șanse să vedem că ajungi la un succes, dar e vorba de a începe încet, încet acel proiect. Fii atent la toate detaliile, pentru că aici vorbim despre că poți să ajungi și la un eșec. Tu trebuie să cântărești, dacă vrei, justiția, da, are un cântar, să cântărești decizie aici cu îndrăgostiții, cântărește pro și contra de la acel proiect, meditează foarte bine în același timp și pregătește-te și de succes, dar pregătește-te și de eșec, adică trebuie să fii pregătit pentru orice, să faci față oricărei, da, să știi să faci față succesului, dar să știi să faci față și pierderilor. Ca și cum să pui și rău înainte. Hai să vedem un mesaj pentru voi din punct de vedere financiar. Abundență infinită avem aici. N-ai și niciodată acest mesaj. Zice așa că ai un sprijin total, da, de la univers, dacă vrei. Tu ești o persoană care are foarte multă creativitate. Gemenii sunt foarte creativi. Doamne, au o minte... Bine, gemenii care au muncit cu capul lor, nu așa orice geamăn e ca celălalt, nu. Ești foarte creativ și ai sprijin total pentru a te dedica scopului vieții tale. Deci tu ai venit cu un scop în această viață, ai venit cu scopul de a face bani, îmi vine să zic aici, cu abundența asta. Doar că te lași aici prea, nu știu, ești într-un joc incorect, îmi vine să zic, al vieții tale. Trebuie să începi să meditezi asupra acestui aspect. Pentru că tu ai venit să faci bani, îmi vine să zic aici, cu acest mesaj de abundență infinită. Nu pot să zic altceva. Dragii mei, faceți treabă cu voi, ieșiți de acolo. Hai să vedem sănătatea. Care-i treaba cu sănătatea pentru gemeni? Luna septembrie 2024, sănătate. Cavaler de bâte, paj de cupe, 2 de monede. Un dezechilibru nervos și emoțional văd aici la unii dintre voi. Sunteți foarte agitați. Agitați și foarte superficiali. Nu vă băgați în seamă agitația. E ca și cum, las că m-am enervat acum pe moment, nu? Dar nu, pentru că toată această agitație, dacă nu e băgată în seamă, te duce la un da, la un dezechilibru. Nu îți dezechilibrează sănătatea. Steaua, as de monede, 3 de bâte. Aici ca și cum ești îndemnat să începi să iei lucrurile în serios în ceea ce privește agitația și superficialitatea cu care tratezi acea agitație. Pentru că suntem foarte mulți dintre noi care ne spunem așa sunt eu, uite, sunt mai agitat, mă duc, alerg repede, să fac treaba repede sau nu știu, dacă mă enervează cineva, îi zic vreo 2 vorbe și așa, dar te afectează din punct de vedere emoțional și tu nu le bagi în seamă. Superficialitatea este că nu bagi în seamă toți nervii care ți-i produci singur sau care ți-i
ca alte persoane și nu-ți dai seama că de fapt pe tine te pune într-o tensiune și sănătatea se vede, hai să zicem așa, pe sănătate se vede un dezechilibru, da. Și aici este ca și cum se spune, pune mâna și ia lucrurile în serios, da, și nu mai face așa ceva pe viitor. Pune mâna și tratează, ia-te în serios, ia-ți corpul în serios, îmi vine să zic, ia-ți sănătatea în serios, îmi vine să zic. Nu mai lua așa superficial ca și cum, pe mine nu, las că mi-a trecut sau lasă că nu știu ce. Nu. 6 de bâte, 8 de cupe și 8 de spade. Foarte interesant. La capătul cărților, spânzuratul. Tu ești pe o poziție de genul n-are ce să mi se întâmple. Așa cum sunt foarte bine. Că sunt agitat, că sunt nervos, că sunt, nu știu, vitezoman, că sunt totul vreau să îmi iese mie așa, să fac totul foarte repede și așa, da? Deci tot acest impuls pe care îl ai și în care tu crezi foarte bine că e ok, e natura mea să fiu așa, nu pot să fiu altfel, este dintr-o siguranță, îmi vine să spun, sau încredere în tine, ca și cum acea credință că niciodată nu mi se poate întâmpla nimic. Nu mi s-a întâmplat niciodată nimic, mereu am ieșit cu bazma curată din orice, nu știu, agitație nervoasă în care am intrat, dar aici avem un alt aspect în care ne spune că tu te-ai obișnuit așa, da? Și e ca și cum învăț oare și dezvăț. Pentru că în momentul în care vedem că sănătatea noastră se vede compromisă într-un fel sau altul aici și ni se cere să ne luăm în serios sănătatea și corpul și să nu mai trăim așa din credința asta totală și oarbă în care n-are ce să mi se întâmple, că întotdeauna am ieșit bazma curată din orice, nu mă afectează pe mine nervii sau certurile sau altele și tratez superficial sănătatea mea și mi se cere ca pe viitor să nu mai fac așa ceva, aici vedem că obișnuința ta de a fi așa te duce unde? Dacă vrei, la sapă de lemn. Da, metaforic vorbind. Această încredere oarbă în tine și acest comportament rutinar pe care îl ai, în care zici mereu am făcut același lucru, te va duce într-un punct în care tu, îmi vine să spun că vei fi legat la mâini și la picioare, nu fizic vorbind, ci îți vei provoca probabil un dezechilibru atât de mare în corpul tău, încât vei fi nevoit foarte mult timp să stai închis în casă, probabil. Nu neapărat la pat, atenție. Aici putem să vorbim despre orice ce te poate ține închis în casă. Cu toată agitația asta, că tu ești peste tot, da? Foarte activ, tratezi această hiperactivitate din tine cu superficialitate și nu ți-ai în serios sănătatea, te va duce în momentul în care nu vei mai avea ieșire o perioadă. Da? Așa că spânzuratul vine și spune, wow, uite ce vine și spune, cu măsură. Vine și spune, mai gândește-te un pic dacă merită
să ajungi să-ți distrugi într-un fel sau altul, dacă vrei, sănătatea o perioadă, doar pentru că tu ești nepăsător în ceea ce te privește, în ceea ce privește sănătatea ta. Nu pot să zic altceva. Aici nu vorbim de boli de-astea în care vezi, Doamne, incurabile sau alte nenorociri. Nu, vorbim de o perioadă în care tu vei fi nu te vei mai putea mișca. Nu știu, poate fi orice, poate fi, nu știu, uite, îți rupi un picior și o să stai în casă 8 luni de zile. Bine, e mult. 8 săptămâni, poftim. Da. Da, na, asta e. Din toate se învață în această viață. Hai să vedem. Un mesaj. Ai, Doamne, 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 cum suntem, nu? Ok, a căzut. Ia uite, ce frumos. Observă-ți atitudinea aici. Ce vrei să-ți mai spun? Vrei să-ți mai citesc mesajul? Observă-ți atitudinea. Aici arată o imagine a unei, pare a fi o japoneză îmbrăcată într-un kimono, care se uită în urma ei și în urma ei pare a fi fum. Așa, e ca și cum îi se rupe de ce se întâmplă în jurul ei. Da, îmi cer scuze, da, mie îmi place să vorbesc așa popular. Și spune așa: uite-te și vezi dacă îți folosești cea mai mare parte din energia ta pentru a menține un stadiu animic pozitiv sau negativ. Ai nevoie să-ți aduci aminte că trebuie să fii pozitiv sau ești într-o formă naturală pozitiv. La tine se vede un exces de pozitivitate, aș spune, și o superficialitate în ceea ce privește băgarea în seamă acestei energii extraordinar de mari și pozitive. E un exces, da? Obiectivul tău este să descoperi dacă ești conștient sau dacă ești inconștient pozitiv sau negativ. Eu aș spune că ce vrea să ne spune este să-ți observi atitudinea față de cum te tratezi pe tine sau cum îți tratezi corpul sau sănătatea. Poate așa ai făcut-o dintotdeauna și ar trebui să reevaluezi și să faci mai cu măsură, da? Cam asta este ceea ce eu pot să spun. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ceau!